Hai că fii Oh my god! mai stai să cam Radu. Da! Pe care Radu? Băiatul acela? Ăla cu șapcă? Cel cu șapcă? Cel cu șapte. Aha. Hai Radu! Hai, dă-te și... Radu! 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 Cum cheamă? Bine, mă! Radu! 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 Radu care judecă! Băi, dă-mă noi! Filmează-mă! Te uite ce dată! Filmează cu Radu, filmează cu Radu! Uite pe ăla! Da, măi! Hai că-l filmezi și puteai să dai după! Ia greșit și... Radu, Radu! Dacă-l mă... Acum următoare, mă vine dracu în capul ăla și bă. Vedeți-mă! E exact și Luther. Uite-i fiată că nu-l uite bă, acum când era frumos. Cum-i canalul? Descendenți, scrieți descendenți. Descendenți? Due câini, due ni. N-a înțeles! N-a înțeles, mă zic! Descendent, m-am auzit, da. Hai că mă ține ăla. Și cât e acum? Mulți. Sunt mulți cât să țină. 2 milioane. De câți ani l-ai? De câteva luni. Milioane, mă! Hai, dă! Oh! Bine! Părând! Trebuie să fii o parte! Gata puțin. Să mă vezi asta. Dă-te că poate să rămână. Prea mare. Dă-te, bă! Bă, dacă e șetul, ce frumos era! Haide, Joana, hai că vezi. Gata, hai!